public. Să vedem și notele pentru formația de dansuri Schipul din Olan. Și o să începem, dacă ne facem loc pe aici, pe undeva, da. Domnul Nistor, 9,50. Domnul Franțescu, tot 9,50. Domnul Stănescu, 9,50. Domnul Vasile Peri, tot 9,50. Avem toți 9,50. Doamna Dumitrean, 9,50. Doamna Miclea, 9,75. Doamna Herlo, tot 9,75. Doamna Colta, 9,75. Și să vedem ultima notă. De la doamna Tătar. 10! Foarte bine, doamna Tătar. Ați încălcat regula. Mulțumim foarte mult.